Îi zic, troliu ala Dârloi. Hai, Dârloi, că tu ești puternic. Stai, mă! Bă, nu v-am putut filma pe voi. S-o rup șoșoiul. Sigur. Așa că mă dau ciucă. Ia-o. Hai, de mine. Așa trebuie umestecăm o gumă orbic. Yes. O gumă orbic. Fără zahăr. Fără zahăr. Don't worry, there's no sugar. Ia la ăsta. Da, mă, nu mai este spune acolo, că am mai văzut alții. Nu mai este. De ce nu l-a dus pe... Ce troliu, nu lungești puțin. Pe Husky, mă, de ce l-a dus? Pe... Cum, mă? Hamstaff. Ham. Hai, lasă-l dracului, că l-încolț. Pe de colț, mă, de colț. Colț alb, mă, colț alb. N-are nimic. Are greutăți ca... Sigur, conta greutate. Da. Are, eu zic de... Bă, este acolo un proiector. De ăla leagă-l. Dă-i fază lungă, să vezi ce fac. Hamstaff. Bage China. Da, mă, de ce ți-ai băgat bota aia la... Leagă confirmă, mă. Bota aia, de ce ți-ai băgat-o la roată? Să verific benzina. How? Stai, mă, Bă, stai să fii atent, e băgat în viteză, legat de accelerația blană și trage. dar nu e asta, mă. Dar ne ajută și luăm. El după aia oprește-l numai. Ăsta, bă, eu bine zice el, bă. Hai, bă. Hai. Stați un pic. Ia, defrișări. Ce faci? Stai, își face steag. Accelerezi, mă. Asta, calasa. Hai, să nu mai mă. Ia crăcanul. Ui, accelerează. Stai, mă, că mă accelerează. Dă-i, mă! Dai, bă, dai! Hai, mă. Stați un pic. Sigur. Este, sigur. Nu e aici. Bă, vezi, Oz, că preții nu la nevoie să cunoaște. Vezi cum ți-o zis, bagă-te pe acolo, bagă-te pe acolo. Prietenul la nevoie să cunoaște. Ai văzut cum l-am dirijat pe eu? Cel mai bun Sigur. troliu. Bine, Dârloi troliu. Vrei să beți o gură de apă? Chide cu. Bun. Dar unde trebuie să? Acolo e pânteții. Nu vine că ajung în Bolovan. Nu, mă. Troliu. Pune troliu. Du-te, mă, înapoi pe unde ai ieșit. Du-te până acolo. Băi, să mai tragi un pic, că nu mai trage. Ia. Ia-l. O dai, brană! Ia-l, mă. Nici tu aici. Ce? Dar nu te-ai murdărit. Ei, bă, camera, cu asta trebuie să... Că ăsta din balans să închingești. Yeah. Oprește televizorul.